Pe vremea babelor frumoase și a copiilor cu minți, soarele era împărat peste stele și luceferi și nimeni nu ieșea din cuvânt, pentru că minte mai luminată ca a lui nu se afla pe atunci. Ca oricărui împărat îi plăceau vorbele de laudă și mai ales podoabele pe care le purta pe frunte, pe piept, în urechi și pe degete. Împodobite erau și roțile trăsurii lui și caii cei albi ca omătul, iar biciul cu care îi îndemna sclipea ca un fulger. Împăratului îi plăcea să stea mai mult pe tron, înconjurat de stele tinere și pichii lungi și care tot timpul îi povesteau cântând din harpe de argint legende vechi și nepieritoare. Pe vremea aceea, soarele avea un argat pe care îl trimitea să lumineze lumea cu un felinar mare de aur în care clocoteau topite o mulțime de pietre scumpe. Într-o zi, soarele îl pofti la el pe luceafărul albastru care strălucea peste pustiuri și singurătăți. Să fii slăvit în veci, luminăția ta. Ia loc, supusul meu. Cum o duci acolo unde te-am așezat eu? Bine, măria ta. Numai că nu văd nimic în jur, ci doar nopți negre, neclintite și pustietăți nisipii. Și n-am niciun vecin, nici o vecină cu care să stau de vorbă. Și câteodată mă doare capul de atâta tăcere. Crezi oare că ești nedreptățit? Că ești pus la pedeapsă? Cum ar putea să-mi treacă prin minte asemenea gânduri? Uite, clipa asta când îți privesc măreția, nu poate fi plătită nici cu 1000 de ani de întuneric și singurătate. Prea bine, supusul meu, supus. M-am gândit de mult de ori la tine. Și iată că acum te-am chemat să-ți încredințez o solie aleasă. Vezi nu ca aceea roșcată albăstruie, împresurată de pulberi? Da, măria ta. E pământul, o planetă măruntă făcută din țărână și apă și care n-are strălucire. Dar pe acea planetă trăiesc niște făpturi minunate. Ele își spun oameni. Așa o să le spunem și noi. Pe nicio planetă n-ai să găsești atâtea meșteșuguri câte au născocit oamenii. Sunt un fel de zei neastâmpărați și scoditori, îndrăzneți și stăpâniți de vise mult mai mari decât planeta lor. E, acolo te trimit eu, cu brățara asta și cu nestematele astea. E acolo un meșter de podoabe fără pereche. Intri la el în casă și spui, soarele m-a trimis, așează pietre prețioase, cum crezi tu că-i mai bine? Brățara va fi dăruită unei împărătese. Atât. Mai mult să nu vorbești nimic. Câteva zile poți să te plimbi și tu prin lumea lor și apoi să te întorci. Ce spui de această solie, băiete? Frumoasă, măria ta, mă cinstește și mă încredințează ca de atâtea ori de dreptatea ta, de bunătatea ta, de înțelepciunea ta. Dar nu știu cum am să ajung până la nuca aceea roșcată albăstruie. Te îndoiești oare de puterea mea? Nu, stăpâne. Întâi am să-ți dau chip de om. Bea din licoarea asta. Mă simt minunat. Mă văd în oglinzile tale și sunt frumos. Și acum? M-ai făcut drum colorat de aici până la pământ. Te-am întins curcubeul pe care vei merge fără nicio teamă. Hai, pune piciorul pe el. Nu se clatină, nu se spară. Îndrăznește. Rămâi cu bine, luminăția ta. Drum bun și nu te lăsa iscodit. Între negustor să spui că ești negustor, între vitei să spui că ești viteaz și așa mai departe. Și vezi, nu sta mai mult decât ți-am îngăduit și mai ales nu te uita la fiicele oamenilor. Cu bine, măria ta. Cu bine, măria ta. Thank you.
Ce făptură? Așa cum vezi. Dar tu cine ești? Un călător. Un drumeț străin. Și n-ai mai văzut oameni? Nu. Adică da. Dar nu ca tine. Inima îmi spune că ești fată de împărat. Oh, inima te înșală. Sunt o fată ca atât de altele. Dacă florile din jurul meu îți par împărăție, atunci sunt împărătița lor, că eu le-am semănat. Dar ce faci? Ce ții în mână? Ce ai pe genunchi? Cos, nu vezi? Cos flori și frunze. Mă uit la cele de lângă mine și le pun pe pânză. Dar ce n-ai mai văzut, fete, cosând? Ba da, dar nu erau atât de meștere. Și ce ochi ai? Și ce cosițe? E, călătorule, lasă ochii mei, că n-au să se piardă și mai bine... Spune, pe cine caut prin părțile astea de lume? Dacă ai vrea să crezi, acum mi se pare că pe tine te căutam. Da? Am auzit multe povești cu fete pământence, dar nu le-am crezut. La noi stelele, adică nu, fetele, stau numai și se uită la soare. Oh, văd că-ți plac glumele. Dacă nu ești grăbit, dacă nu vii de nicăieri și nu pleci nicăieri, ține cu amândouă mâinile sculul ăsta de ață, ca eu să-l deșir, să-l fac ghem. Ce cuvinte frumoase, dar gura ție e cu mult mai frumoasă. Cât de pănios, spune-mi o poveste din țara ta. Văd că nu ești de pe la noi, ci poate de dincolo de ape, poate de dincolo de munți. Așa par? Uh-huh. E adevărat, sunt din altă împărăție și m-a trimis stăpânul meu după ceva, dar eu n-aș mai pleca de lângă tine. Tu ai coase flori, eu aș depăna ața, păsările ar cânta, florile ar înmiresma poiana și noi ne-am uitat unul la altul și ne-am spune vorbe frumoase și nu ne-ar păsa de nimic. Oh, bine ar fi, dar nu se poate. Trebuie să arăm pământul, trebuie să ne facem haine, trebuie să avem ce mânca, trebuie să avem cu ce ne încălzi când vine iarna și crapă pietrele de frig. Vine bătrânețea și trebuie să avem ceva pus deoparte. Nu pricep aproape nimic din ce-mi spui, dar vorbele cântă ca niște stele fecioare, abia evite din plămâdeala focului. Îți mulțumesc, văinice. Hai, lasă acum mâinile jos, am depănat sculul de ață. Ești cumva vrăjitoare? Că uite, nu mai știu la ce am venit pe pământ. Ce ai spus? Tot glumesc. Hai, nu-ți pierde vremea. Nu-i bine să te apuce noaptea pe aici. Tu de unde te-a trimis stăpânul tău? Fă-i porunca și pe urmă, dacă vrei să mă mai vezi, tot aici mă găsești. Eu nu-s călătoare. Ai dreptate, multă dreptate, stăpânul e aspru. Cred însă că n-am să te mai văd niciodată. Poate numai de sus, dacă nu mă va pune iar de straje peste singurătăți. Nu pricep ce spui. Nu pricep. Ceafărul albastru, cu chip de voinic, se depărtă uitându-se mereu în urmă, la fata cu ochii verzi, ce tot flutura o basma înflorată. Luceafărul găsi meșterul. Meșterul puse pietrele prețioase la brățar și nu-l întrebă nici de unde-i, nici cine-i. Pe vremea aceea, toți împărații pământului se credeau picați din soare și se asemuiau cu soarele și îi puneau pe supușilor să strige: tu ești soarele nostru. Luceafărul se mai uită la meșteșugurile oamenilor. Mai stătu de vorbă cu unii, cu alții, despre târguri, despre ploi, despre războaie. Și în cele din urmă se hotărâ să se întoarcă în împărăția soarelui. Atunci însă simți în inima sa un îndemn ciudat, tulburător, să nu părăsească pământul. Chipul fetei cu ochii verzi, prinse a-i se arăta mereu înainte, și parcă îi spunea cu glas duios și fermecător:
Vino să săpăm în livadă. Vino să-ți cos cămașă cum n-ai purtat niciodată. Iarna îți voi spune povești și vom avea copii frumoși. Și mai târziu copiii noștri vor avea și ei copii. Și tot așa mai departe, mai departe, vom trăi prin ei. Și vor cădea stelele și se vor stinge zori, dar noi nu vom cunoaște moartea. Vino, te aștept. Și luceafărul albastru se îndreptă către fata care-i vrăjise inima. Aș vrea să spun adevărul despre mine. Nu, nu-i bine să ne uităm în trecut. Aproape că știu ce vrei să-mi spui. Că ai fost nefericit, că ai colindat lumea. Ești așa cum te-am visat eu. Așa cum te-am așteptat la vremea florilor. Drumețul meu bun și frumos. Dar acum nu vei mai fi pribeag, nici singur, nici întristat. Ți-am adus bățara cu nestemate. Multă vreme n-am știut cui trebuia să fie dăruită. Uite... Brățara s-a făcut mai frumoasă pe mâna ta. Îți mulțumesc, norocul meu. Și noi o să o dăruim mai departe copiilor noștri, nepoților noștri. Dar ce ai? Pare abătut. Mi-e frică de atâta fericire. Dar ce se aude? Vin untașii. Am pregătit totul din vreme. Vin untașii, vornicii, druștele. Se vor întinde în mese cu bucate și vinuri. Pătoase. Tot oameni? Că doar lor fi zmei. Trebuie să mirii! Un pod oficina asta cu flori și cu pice de grâu cu lună! Valentire! Mai mergeți pe la mese și nu vă uitați la bucate! Nu lăsați vinul să doarmă în căci! Trăiască mirele și din asta! Și nu cruzați în călțările nici pământul de sub ele! Niciodată o nuntă. De unde ai trăit, dragul meu? Vreau să spun atât de frumoasă. Ai prietene mândre, vesele și tinere ca niște flori. Și atâția voinici. Și cât vin au băut moșnegii și niciunul nu și-a pierdut mintea. O să fim și noi bătrâni? Dragul meu, trupul tău luminează. Acum la căderea serii îmi dau seama. Luminează. Ce se întâmplă cu tine? Strălucești? Și spre nefericirea noastră voi străluci și mai tare. De ce? Ce taină duci cu tine? Ce vrajă? Soarele m-a făcut numai la înfățișare om. Și sunt încă pe jumătate luceafăr din împărăția stelelor. De acolo vin. Cum? Luceafăr? Și de ce nu mi-ai spus? Nu-i rău că ești luceafăr. De ce nu mi-ai spus? Am încercat, dar tu m-ai oprit. Simt însă că am să mă prefac în om, în întregime, și am să scap de strălucirea asta blestemată care mă dă de gol. Soarele va trimite după mine oșteni. De ce? Să mă pedepsească. Hai repede în casă, dragul meu, Luceafăr! Hai! Uită-te pe afară. Oh, strălucesc pereții case, parcă ar fi zidiți din stele. Ce facem? Am să cobor în groapa din ungherul tinzii și dăm o lopată să mă ascund în pereții ei. Da. Pământul o să mă ajute. Mă duc să văd!
mai vede nicio strălucire. S-a lăsat noaptea peste lume. Nu te teme, minunea mea. De dragul tău mi-am nesocotit stăpânul și de dragul tău, dacă va fi nevoie, voi pieri. Dar acolo nu vreau să mă întorc. Pământul mă ajută. Simt eu că mă ajută. O să mă prefacă în om. În om adevărat, ca tine. Ca ceilalți. Vezi cine bate? Cine sunteți voi și ce căutați? Suntem ostașii soarelui și îl căutăm pe luceafărul albastru. N-am văzut niciun luceafăr pe aici. Nu-i mai treziți pe oameni din somn. Dar am zărit o strălucire pe aici. De, o fi fost focul din vatră. Și noi oamenii avem străluciri. Și ce să caute luceafărul vostru la mine? Nu știu. Ne-a trimis soarele să-l prindem, să-l legăm și să-l ducem. Mai mult, nu știu. Căutați-l, pământul e mare. Pământul e mare? Ha, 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 ha. Cum să fie mare? Ha, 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 ha. Dar de ce râdeți? Că pământul e mare! Ha, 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 ha. Cum să fie mare? Luceafărul albastru sub pământ 3 zile și 3 nopți. Și când a ieșit în pragul casei într-o dimineață, fata cu ochii verzi l-a îmbrățișat și i-a spus: nu mai luminezi, nu mai strălucești, ești ca toți oamenii. După câte îmi dau seama, pe pământ sunt atâția care vor să strălucească, dacă le-aș fi putut dărui lor lumina mea. Și nu te-a mai căutat nimeni și n-a mai bătut nimeni în ușa casei noastre. De acum înainte vom trăi fericiți. Hai să culegem poame dulci din grădina noastră. S-a coborât împăratul. Unde să fug? Urcă-te în rădvan, luceafăr rătăcit. Atâta îți poruncesc. Nu vreau să te mai slujesc. Mi-e drag pământul. Măria ta, nu mi lua. Îndură-te de noi, de dragostea noastră, și te vom slăvi în veci. În fiecare dimineață și în fiecare seară te vom slăvi. Urcă-te în rădvan, luceafăr răzvrătit, și nu nesocoti porunca din urmă. Lasă, Maria ta! Eu l-am prefăcut în om. Nu mai are putere să lumineze. Nu-l pedepsi. Fii bun, mărite soare. Privește-l bine, frumoasă fică a omului. Strălucește iar și mi-a vederea. Vai mie, slăvite împărat al stelelor, uite, uite! Ține brățara, ți-o dăruiesc și eu. Și nu te întrista, sunt atâția voinici vrednici pe pământ. Hai, căluții mei, hai! Și când a venit noaptea, a prins a se uita pe cerul înstelat și a căuta în îndepărtările înalte lumina luceafărului ei. Și-a privit săptămâni și luni de-a rândul, până când a deosebit o rază neobișnuită, albastră, care cobora în ograda casei sale. Și și-a apropiat de rază fruntea, obrajii, inima, și simți în tot trupul o bucurie tainică. Și-și dădu seama că luceafărul n-a uitat-o. Și fata îi vorbi razei de lumină, îi cântă, îi spuse povești și nu-și dădu seama de trecerea vremii. Și toți spun că luceafărul o auzea și se mâhnea în însingurarea lui. Într-o noapte însă își scoase coroana, o aruncă în hăuri și-și dădu drumul pe pământ. Soarele, trezindu-se din somn, începu să strige.
Opriți-l, oșteni! Opriți-l, comete! Opriți-l, văzduhuri! Porniți după el cai de lumină! Nu-l lăsați să se piardă, voi stele de aur! Aruncați în cale țesături de argint, multe țesături de argint! Dar cum nu mai poate nimeni să-l oprească? Luceafărul meu, nu te teme! Nu vine nimeni după tine. Viteazul meu spinte că noaptea, apropie-te. Vai, cum l-au lovit văzduhurile cele potrivnice și cum l-au prefăcut în scântei de foc. Coborâți, scântei din luceafărul meu, coborâți. Am apă vie și am să-l fac cum a fost. Din toate sclipirile voastre strânse la un loc. Și cum pulberea de scântei se apropia tot mai mult, fata întinse palmele să le prindă. Scânteile care au atins pământul s-au stins, iar cele care au căzut pe brațele fetei cu ochi verzi, în părul ei, pe rochia ei, pe obrajii ei, s-au prefăcut în niște viețuitoare mici care au prins a zbura în toate părțile și a lumina și a clipi din lumina lor și a se juca prin băgăuni, printre copaci și flori. Oamenii le-au spus acelor făpturi licurici. Și așa le-a rămas numele până în zilele noastre. S-ar putea ca povestea să nu fie adevărată. Nimeni nu pune mâna în foc pentru ea. Asta n-are nicio însemnătate. Dacă povestea nu e adevărată, licuricii sunt adevărați. Și ei pot fi văzuți de toată lumea în zilele de primăvară și de vară la căderea serii și seamănă cu un roi mic de stele care caută pe cineva. Poate pe fata cu ochii verzi.